Astăzi o să facem ce am eu în penar. Prima dată am pixul ăsta care șterge. Încă un pix pilot care are și aici acum și aici. Încă un pix pilot cu unicorn. Stiloul ăsta adorabil. Scriu mereu cu el. Două picuri. Încă un pilot. Încă un pilot. Încă un pilot. Un pix care nu șterge. Un pix care are mai multe culori. O foarfecă. Haideți să vă arăt ceva, să nu vă speriați. Dai. Juicy Bumble Sam. Nu știu ce număr e. 4 pixuri. 4 pixuri verzi. Pentru că nu trebuie. O gumă de șters. Încă o gumă de șters. Un stilou. Pința pix. Care n-am mai folosit eu. Un corector. Să nu râdeți de mine. Că corectorul e vârt. Asta e. Un creion de la Top Model. Un creion simplu. Și un creion colorat. E colorat aici. Are roșu, galben și albastru. Și un lipici care nu mai e lipici. L-au terminat. Și da, cam așa e penarul meu. Vă place? Mai melodii. Mai melodii. Ok. Cam mizerabil. Și dacă atâta, da, îmi place